Psalmul 59 al lui David. Dumnezeule, lepădat-o ne-ai pe noi și ne-ai doborât. Mâniat-o de aici și te-ai milostivit spre noi. Cutremurat-ai pământul și l-ai tulburat pe el. Vindecă sfărămăturile lui că s-a cutremurat. Arătat-ai poporului tău asprime. Adăpat-o ne-ai pe noi cu vinul umilinței. Dat-ai celor ce se tem de tine semn ca să fugă de la fața arcului, ca să se izbăvească cei iubiți ai tăi. Mântuiește-mă cu dreapta ta și mă auzi. Dumnezeu a grăit în locul cel sfânt al său. Bucura-mă voi și voi împărți Sichemul și Valea Sucot o voi măsura. Al meu este Galaadul și al meu este Manase și Efraim, tăria capului meu. Iuda, împăratul meu, Moab, vasul nădejdii mele. Spre Idumea voi întinde încălțămintea mea. Mie cei de alt neam mi s-au supus. Cine mă va duce la cetatea întărită? Cine mă va povățui până la Idumea? Oare nu tu, Dumnezeule, cel ce ne-ai lepădat pe noi? Oare nu vei ieși, Dumnezeule, cu oștirile noastre? Dă-ne nou ajutor ca să ne scozi din necaz, că deșartă este izbăvirea de la om. Cu Dumnezeu vom birui și El va nimici pe cei ce ne necăjesc pe noi.